sărbătoare, atunci e Steaua Livrarii. Petrecerea începe imediat. Rămâi cu Roxana, Raluca și Bote. Steaua tipițe, noaptea la geamii, o vazie ne-am stiven, doțua totă, fată fain dorneam, serelin la geamii, eu va te așteptam. Steaua-mi șapte tipițe, eu de dor la tăva sper, până la tine calilung, ama vrearea mea te ajungă. Steaua-mi șapte tipițe, eu de dor la tăva sper, până la tine calilung, ama vrearea mea te ajungă. Va te ajungă, fiată fața spună, că din mine tinichi n-ai mă bună. Fiată, steaua tipițe, eu vreau să-i fiată în 7 liste, să zboir fiată până la steale eu. Asta spun fiată, mașa meu ca-i mor. Steaua-mi șapte tipițe, eu de dor la tăva sper, până la tine calilung, ama vrearea mea te ajungă. Steaua-mi șapte tipițe, eu de dor la tăva sper, până la tine calilung, ama vrearea mea te ajungă. Va te ajungă, fiată fața spună, că din mine tinichi n-ai mă bună. Fiată, steaua tipițe, noaptea la geamii, o vazie ne-am stiven, doțua totă, fiată fain dorneam, serelin la geamii, eu va te așteptam. Steaua-mi șapte tipițe, eu de dor la tăva sper, până la tine calilung, ama vrearea mea te ajungă. Steaua-mi șapte tipițe, eu de dor la tăva sper, până la tine calilung, ama vrearea mea te ajungă. Va te ajungă, fiată fața spună, că din mine tinichi n-ai mă bună. Bună dimineața! Bună dimineața, bine v-am găsit! Încă cu suflet de copil?
Da, da, cu suflet, toată viața cu suflet. Până la 92 de ani care vreau să-i trăiesc, vreau să am suflet de copil. Dar mai sunt momente când, nu știu, te apucă, bă, mă duc în parc, să mă dau și eu pe topogan sau să stau pe bancă, să mai simt așa gustul copilăriei. Da, e sau... așa, nu poți chiar așa, să uite copiii la tine, să le ocup topoganul, să le sau ocup la un magazin de dulciuri să găsești, asta, au mai apărut batoane pe care le aveați voi în copilărie. Sincer, mai mult la desene animate, la Tom și Jerry, ca să spun, da? Astea nu le ratez. Nu? Încă te mai uiți la desene animate? La Tom și Jerry. La Tom și Jerry, desenele copilăriei. Și astăzi aveți vreun eveniment, vreun spectacol? Astăzi am avut, deci sâmbătă trecută a fost ziua Mașinilor, a fost și da, prezenți. Da, noi material. Da, foarte frumos. N-am avut evenimentul nostru ăsta, acum că suntem steliști, a câștigat Steaua, am fost la meciuri, a fost foarte frumos. Ne bucurăm de câștigarea campionatului, cupei ligii. Și Zoia mi-a șoptit ceva la ureche, a zis Zoia. Următoarea melodie o să fie o surpriză pentru Gigi Becali, pentru că tot a câștigat Steaua aseară. Da. Avem o melodie specială. Specială, compusă de noi, mai de mult, dar care se potrivește la acest eveniment. Mamă, deci o piesă cu dedicație specială pentru domnul Gigi Becali. În câteva momente, acum se